Istoria convertirii mele începe așa. La 26 de ani, când eram internată în Spitalul Călăraș din București, cu fetița care avea numai 6 luni și toate mamele eram hotărâte să mergem la ora de masă. Și în timpul acesta, când mergeam către cantina unde mâncam, am auzit într-o sală, într-o rezervă, o femeie plângând. Plângea foarte tare. Și dintre toată lumea aceea, Duhul Domnului mi-a zis, fără să știu nimic, ia du-te tu acolo și vezi ce se întâmplă, de ce plânge femeia aceea. Așa cum lui Moise i-a dat Duhul Domnului înțelepciune și s-a întors să vadă de ce nu să mistuie rugul acela, așa cum apostolul Pavel s-a întors de la Damasc când au pornit ca să prigonească, tot așa eu m-am întors să văd de ce acea femeie plânge. Toată lumea și-a văzut de drum, iar eu m-am dus și am intrat în rezervă și am căutat să o mângâi, să o îmbărbătez, să o opresc să nu plângă, gândindu-mă că plângând o să dea să sugă la copil și o să facă temperatură și o să aibă de suferit. La care ea a fost foarte frumos impresionată că nimeni nu s-a ocupat de ea, iar eu am fost îndemnată doar de Dumnezeu și a început să-mi spună că mama ei a murit și soțul ei a ocrotit, o să nu-i spună că ea a fost rău, bolnavă, având copilul puțin bolnav și curios că pătuțul copilului meu cu pătuțul fetiței ei era foarte apropiat. După ce am căutat să o liniștesc un pic, ea a zis, nu vrei să facem o rugăciune? Și eu am rămas foarte impresionată, cum să nu, sigur că da. Ne-am pus pe genunchi și ce m-a impresionat cel mai mult, că ea a închis ochii și s-a rugat în scurte fraze pentru sănătatea copiilor noștri și pentru starea ei de durere. Eu am rămas impresionată pentru aceste două aspecte, care s-a rugat altfel de cum știam eu, ca ortodoxă, și a închis ochii. După ce ne-am rugat, ea a fost foarte frumos impresionată de afecțiunea mea și mi-a încredințat copilul care nu l-a răbta, îi dădea artificial, și mi-a încredințat Biblia ei, adresa, mi-a băgat-o în Biblie, dar fiind subțire foaia pe care mi-a scris-o, s-a lipit de Biblie și mi-a lăsat-o. A doua zi, doctorița copiilor, după ce a plecat la izvoarele de Prahova, că trebuia să fie mormântarea mamei ei, doctorița care ne consulta copiii a constatat că fetița mea trebuie urgent să mă duc cu ea la Sinaia, că ea avea o infecție pe căile respiratorii și trebuia să meargă la aer. Și atunci am încredințat această fetiță a ei în mâna celorlalte asistente și celor de acolo. Și am plecat. După un timp de stat în spitalul din Sinaia, fetița mea s-a refăcut, a venit acasă și ea a trecut aproape un an de zile, în care și ea pierduse adresa mea și eu am început să citesc Biblia, că nu mi s-a explicat cum se citește. Biblia se citește întâi Proverbele, pe urmă Psalmele, pe urmă Noul Testament și la urmă Vechiul Testament. Și am început, ca orice om care nu știa, să citesc Biblia cum se citește orice carte. Și când am început să citesc fiul, mi s-a părut ceva foarte greu de înțeles și am pus-o frumos pe șifonier și am zis, nu e pentru mine. Și a trecut un timp destul de lung, aproape un an de zile, și a găsit adresa în timpul ăsta, a venit la mine, m-a invitat la adunare, am mers cu ea la adunare, dar drept să spun, m-am uitat după cocuri, după aranjamente, nu mă uitam și nu înțelegeam nimic ce spune acolo. Mă uitam după ce e mai frumos, ca aspect. Când am ieșit, m-a întrebat dacă mi-a plăcut, eu am spus da, mi-a plăcut, dar eu n-am înțeles nimic. Mi-a prezentat pe maica și pe taica, a fost frumos impresionați că am luat parte, dar eu n-am rămas cu mare lucru din ce s-a vorbit.
Când am ajuns acasă, entuziasmată să-i spun soțului că am fost la o adunare, e așa, la care el a zis și nu cumva acolo nu-ți mai dă voie dacă te duci să bei sau să mergi cu mine la plimbare spectacole sau undeva. Și am spus, nu, dacă merg acolo nu mai facă. Atunci să nu mai vină cu coana asta pe la mine că mă deranjează. Și imediat i-am și spus, uite că soțul meu nu-mi dă voie și așa. Și a zis, nu-i nimic, Jana, am să mă rog și am să postez pentru tine 1 an de zile. În acest an eu m-am îmbolnăvit și foarte grav, netratată, neavând medicamente la timp, sigur că s-a format niște caverne, tusea, lipsa medicamentelor, neîngrijită de nimeni, absolut, 2 fetițe micuțe, soțul la servici, soțul zice, orice pot să-ți dau, dar zile nu. Și când mai băga un gol la televizor, el mai băga un pahar în gură. Era un fericit, că era Steaua, care era echipa preferată a lui. Iar eu ajunsesem în 3 luni să nu mai pot ridica capul de pe pernă și la toți care veneau la mine în vizită le spuneam cu ce să mă îmbrace și să aibă grijă de fetițele mele, că sunt fetițe și sunt micuțe. Și știam că dacă o să mor, sigur știam că am să mor, soțul își găsește ușor altă soție și copiii au de suferit. Și așa se face că în timpul acesta, când m-a îngrijat 2 vecine, s-a mutat în bloc la noi familia Demetrescu. Și atunci sora Dorina, care se ruga și postea pentru mine, a întrebat-o, unde v-ați mutat, maică? Din Nerva Traian. Într-un bloc, mamă, zice acolo că e strada Întrecerii și blocul A16. O, maică, zice, acolo este un suflet care eu mă rog pentru ea și postesc. O cheamă Jana. Te duci, matare, maica, și vezi apartamentul 28. Vecinele mele, 2 din dreapta și din stânga, care îngrija de mine, îmi ridica capul să mai înghit apă, o întâlnește și dânsa plină de dorință să spună și altora despre bunătatea lui Dumnezeu, stă de vorbă cu aceste 2 femei. Și aceste 2 femei a rămas frumos impresionate de dânsa și spune, maică, mamaie, dacă dumneata ai să vii la femeia asta de la apartamentul 28 și ai să faci o rugăciune, dânsa să vindecă. Femeile acestea erau ortodoxe. Și trec mult timp și invită și Dorina să vină. Invitată această maică Demetrescu, mama Demetrescu, invitată și de Dorina să vină la apartamentul 28, invitată și de aceste 2 femei și ea în dorința ei să vină în ajutorul unui suflet bolnav, vine la mine permanent era ușa descuiată pentru că nu avea cine să descuie ușa sus și când intră zice, aici stă doamna Jana și eu mi-a târnat așa capul pe pat și îi spun, da, veniți încoace. Dar abia vorbeam, eram ca 45 de kg și pielea și oasele. Și dânsa vine la mine și eu îi spun, dacă puteți să nu uitați, eu am să mor, dar aveți grijă de fetițele mele. Nu știam că s-a mutat în bloc, nu știam nimic. Dar dânsa mă prinde așa de mână și zice, nu, mamă, în cer e un Dumnezeu care poate mai mult decât poate oamenii. Vrei, matale, să fac eu o rugăciune pentru dumneata? O, da, dar eu știam că popa, dacă face rugăciune sau ceva, eu trebuie să-i dau bani. Și dânsa se pune pe genunchi, închide ochii și spune, tată, eu te cunosc din tinerețea mea, știu că tu poți ceea ce oamenii nu mai poate. Vindecă tânăra aceasta, pe Jana, care are 26 de ani, ca să-și crească fetițele. Și eu am rămas foarte impresionată pentru că ea s-a rugat exact ceea ce eu aș fi dorit. Dar necunoscând, tușeam foarte des, într-un minut de 3 ori tușeam și dam afară plămâni. Așa îmi spunea doctorul că scuipam plămâni afară. Și după ce s-a rugat, eu m-am prins de poala dânsii și am zis, mamaie, vreau și eu să fiu credincioasă ca matale. Și dânsa a zis, nu ca mine, mamă, ca Domnul Iisus. Eu sunt un om, azi, mâine o să plec la odihnă, dar matale să fii cum zice Domnul. Și zice, uite, eu am să-ți dau miere, lămâie și apă. Să bei asta de 3 ori pe zi. Și am să aduc eu de la mine
să-ți dau eu din ce pregătesc eu. Dânsa era vegetariană. Și a dus acasă, mi-a adus lămâie, mi-a adus miere de la frați de credință care nu-i scoase din ele toate substanțele. Și am luat în ziua aceea, era după amiază, era în luna iulie, am luat seara, am luat a doua zi și după amiază la a doua zi, când a venit în timpul nopții, eu am rărit tusea și până să vină dânsa a doua zi la prânz, s-a oprit tusea. Și cum a venit dânsa, că am rugat-o să mai vină pe la mine, neștii nici unde stă, n-am cercetat cu amănuntul. Și dânsa când a venit, primul lucru care i-l-am spus când a intrat pe ușă, am zis, Maică, nu mai tușesc. Și acum nu mai mi-a cerut voie să roage. S-a așezat pe genunchi și a zis, Tată, îți mulțumesc că ai ascultat strigătul nostru. Dă-i tu sănătate mai departe și voia ta să se facă cu ea. Ți-o predau pe brațele tale. Și așa s-a făcut, că 3 săptămâni, zi de zi a venit la mine și mi-a dat în gură și îmi spunea mereu, numai pasta, mamă, numai pasta, mai înghite și pasta. Și cu toate le făcea cu rugăciune. Și după ce a trecut 3 săptămâni, a trebuit să merg să-mi prelungesc concediul la doctor specialist. Și doctorul, când m-a văzut după 3 săptămâni, de când eram în starea asta, eram de multă vreme, dar acum, de când începusem cu doamna Demetrescu, cu sora Demetrescu, dânsul s-a uitat la mine și a zis, dumneavoastră sunteți doamna Mitrea? Și am zis, da. Zice, nu se poate, dumneata nu știi ce ai avut. Dumneata ai avut un cancer pulmonar cu metastază. Dumneata nu mai erai de făcut niciun pas. Și zice, ce s-a întâmplat? Ce medicamente ai luat? Și am spus, domnul doctor, dați-mi voie să vă spun. N-am luat nicio pastilă, n-am luat nicio doctorie. Am cunoscut o familie așa, m-a hrănit așa, s-a rugat așa și arăt așa. Și dânsul a zis, nu, doamna, astea sunt povești, treceți la aparat. Și m-a trecut la aparat și la aparat mă pune să mă sucesc în toate pozițiile și mă pune să tușesc. Dar cum să tușesc dacă eu nu îmi venea deloc să tușesc? Și dânsul, după ce mă sucește în toate pozițiile la aparat, strigă la domnul doctor, care era un doctor stagiar, domnul doctor, doamna Mitrea are plămân de nou născut. Și eu de acolo, din aparat, îi strig, domnul doctor, aici este degetul lui Dumnezeu. Da, zice, dumneata, ești o minune. Noi n-am avut alt caz ca dumneata. Fără nicio pastilă, fără niciun medicament. Știi că ți-am propus pentru medicină medicamente din Germania și n-ai acceptat. Cum ai putut să arăți așa acum? Așa cum vedeți. Și m-am întors acasă, mi-a prelungit concediu și au trecut ani, am rămas însărcinată cu băiatul, cu un următor copil, l-am născut și la 5 ani de la această situație a apărut la sânul stâng o problemă foarte gravă, de la cât o prună creștea, văzând cu ochii parcă, s-a făcut cât un ou și pomă cât un cartof. Și crescând așa, când am mers la doctor să văd despre ce e vorba, a zis urgent operație, pentru că este o regidivație de la plămân. Și eu am spus, dați-mi voie să mai mă gândesc. De acum eu eram foarte lipită de bunătatea lui Dumnezeu și nu mă gândeam la o operație, dar m-am dus la dânsii, la mama Demetrescu, i-am arătat, i-am explicat și a zis, mamă, uite, eu am o carte a unui doctor naturist german, Louis Kuhne. Uite, ți explic cum să faci, îți dau și cartea dacă vrei și nu poți să înțelegi din explicație. Și întâi să începi acest tratament o lună de zile. Și dacă într-o lună de zile nu rezolvi, atunci poți să te duci la cuțit. Și mai înainte ne rugăm ca soțul matale să fie de acord, că dacă nu ți este soțul de acord, nici nu poți să faci tratamentul, că ai 3 copii. Și ne-am rugat și am zis, Doamne, dacă e voia Ta ca această durere a mea să fie rezolvată pe cale naturală și cu acest fel de tratament naturist, ajută Tu ca soțul meu să fie de acord. Iar dacă nu e voia Ta așa și trebuie să merg la spital, soțul meu să fie împotrivă.
Soțul meu nu cunoștea, nici nu lua în seamă când era vorba de lucruri naturale sau de rugăciune. Și când m-am dus acasă și am început să-i spun că am fost la mamaie și mi-a spus așa și mi-a spus așa, el se uită așa cu milă la mine și zice: eu să fiu ca tine, acum m-aș apuca. Ce e greu? Eu îți aduc tot ce trebuie, trec prin piață când viu de la serviciu și când lucrez de noapte. El era maestru în mase plastice. Și mi-a dat așa un imbold și în momentul ăla m-am făcut că am nevoie să mă duc urgent în fundul casei și m-am dus acolo, m-am pus pe genunchi și am spus: Doamne, îți mulțumesc că mi-ai răspuns și Tu mi-ai dat îndemn prin el să încep astăzi tratamentul. Și am început. 10 zile n-am simțit mare lucru, dar la 10 zi am simțit că parcă se deșurupa un șurub. S-a slăbit durerea din jos, din șold, dinspre gât, dinspre mână și am simțit că parcă se muiase și sânul cu totul. Și am pus plapuma în cap și am zis: Doamne, toată viața mea n-am să mai gust carne, dacă de aceasta a fost și cauza durerii mele. Și încă 20 de zile am ținut regulat de 3 ori pe zi, cu atâta stăruință înaintea Domnului și mulțumind lui Dumnezeu la fiecare baie. Mă rugam lui Dumnezeu și spuneam: Doamne, cum să-ți mulțumesc că simt că parcă îmi dă aer, aveam somn liniștit, aveam poftă de mâncare, aveam o stare plăcută și bună. Și la 30 de zile s-a rezolvat toată nenorocirea care o aveam la sân. Și doctorii au rămas foarte impresionați. Cum așa? Să pui fundul în apă și să nu răcești? Cum e posibil? Domnul doctor așa scrie în cartea aceasta naturală, eu am aplicat-o și arată așa: credeți bine, nu credeți, nicio problemă. Mulțumesc Domnului că eu am înțeles-o și am pus-o și am zis: Doamne, oricând și oriunde am să am ocazie să spun ce ai făcut Tu, am să spun. Cine crede să fie sănătos, cine nu crede nu e obligatoriu. Și au trecut câțiva ani, 1 an, 2, și soțul meu, când a văzut că e lucru foarte serios, eu iau în mod serios cu mersul la adunare, el a zis: nu se poate, înaintezi acțiune de divorț. O fetiță tu, o fetiță eu, băiatul la mine și nicio problemă. Și a înaintat acțiune de divorț. Și 1 an de zile ne-am judecat în tribunal fără să fim despărțiți, în același pat și totul în ordine. Nimic ca și cum nu am fi mers la tribunal. Spălam, găteam, călcam, mergeam și la servici. Acum întrerupsesem pentru că băiatul a avut pojar pe plămâni și a trebuit să întrerup pentru perioada cât copilul se fortifică. Și la tribunalul a cercetat, a venit comisia de la raion și tribunalul a respins-o că a fost părtinitoare și a venit a doua comisie, a fost propusă de la capitală și când a venit, i-a spus soțului: dumneata ești domnul maestru și domnul lector, cum ai spus că ești, la servici când pășești pragul întreprinderii. Când ai pășit pragul casei, ești soț și tată. Aici nu mai ai titlurile care le ai la servici. Și n-ai întrebat de ce soția dumitale și-a găsit refugiu în această religie? Și femeia aceasta de la Comisia Capitală era o femeie cu respect de Dumnezeu. Și a luat relații de peste tot și în final tribunalul mi-a încredințat toți 3 minorii spre creștere și educare, pentru că eu am avut școală de educatoare și a îmbunătățit lucrul acesta, iar casa și pensie și tot a plăti întreținerea casei până va avea cel mai mic copil, 18 ani. Când a văzut soțul meu că a pierdut procesul, înainte cu o zi de a afla el lucrul ăsta, eu am avut un vis. Și în vis mergeam pe o stradă foarte largă cu o prietenă. Cu care prietenă? Cu aceea care era în spital. Și pe o parte era o mormântare și pe o parte era o nuntă. În visul meu, cu o zi înainte de a merge el la tribunal să afle. Și am zis la prietena mea: zic, ce-i pe pământul acesta? Unii cu nunta și alții cu mormântarea și nu le pasă unora de ceilalți. Ce durere! Dar în spatele meu o voce strigă la mine:
Jana, fii atentă că ești urmărită. Și eu m-am întors înapoi cu fața ca să întreb și unde să mă duc. Până să spun lucrul acesta, s-a prezentat în fața mea un om negru, și hainele și pielea. Actele dumneavoastră. Și îmi desface un carnet și eu să scot buletinul să-i arăt. Și în timp ce eu îi arătam buletinul, o voce din spatele meu spune, scrie alăturat de adresă și lucrul acesta. Că în Zaharia 2:8, ultima parte, scrie așa, cel ce se atinge de copiii lui Dumnezeu, de lumina ochilor lui Dumnezeu se atinge. Și persoana din spatele meu, nu știu cine, n-am văzut decât am auzit, i-a spus, acea persoană a notat și a făcut la mine cu degetul, am să te urmăresc până în Pânzele Albe. Și a dispărut, parcă a intrat în pământ. Și noi ne-am continuat drumul. Și s-a strimtat drumul, am ajuns de nu mai aveam nici bagajele cum să le ducem, le-am lăsat și era o canalizare și trebuia să traversăm peste canalizarea aia. Și ne-am luat de mână amândouă și am zis, Doamne, ajută-ne! 1, 2, 3. Și când am zis 3, am sărit dincolo. Și dincolo era o iană cât vezi cu ochii, pomi foarte lungi, așa, cărări, cu prune, mere, pere, piersici, parcă le și văd de câte ori povestesc, mari cât capul meu, merele, atât erau de mari. Și erau și pomi înfloriți și cu roade necoapte. Și poiană cu iarbă. Și ne-am întâmpinat niște oameni foarte înalți și cu cărțile cum sunt trâmbițele de argint, cărțile de la coriști. Era la subgeară și ne-a luat pe amândouă, ne-a așezat într-un semicerc, cum așezam eu copiii când eram educatoare, în semicerc. Și noi amândouă am fost așezate pe ultimele rânduri, pe ultimele scaune. Și în timp ce stăteam acolo și cântam, a venit un domn îmbrăcat în haine deschise ca culoarea untului. Și nu s-a adresat nimănui, că pe nimeni nu cunoștea, dar pe nimeni mă cunoștea. Și s-a așezat lângă mine și a zis, dacă vreți să-mi arătați și mie unde e textul acesta. Zaharia 2:8, ultima parte. Și eu, ca să nu-i spun că nu știu, pentru că eram începătoare, i-am arătat la prietena mea și îi spun, zic, dacă vrei, arată-i tu că eu mă grăbesc să plec la servici. Și în timpul ăsta a sunat ceasul și m-am trezit. Și asta a fost visul. Și a doua zi, soțul meu vine de la serviciu. Asta a fost duminică seara. Și lunea, când vine el de la serviciu, trece pe la tribunal și află că pierde tot procesul. Totul este în favoarea mea, el n-are voie să-și ia decât ce aparține de corp. Și cu drept de recurs. Și el vine în casă și la mine era o verișoară, foarte rar venea, și n-a ținut cont de musafirul meu, a intrat la jumătatea sufragiei, s-a întors înapoi și a zis, să știi că ai câștigat procesul, dar să nu uiți că eu sunt un fiu al partidului și am să te urmăresc până în Pânzele Albe. Și când a zis așa, m-am cutremurat de cuvintele care le auzisem în timpul nopții. Și a doua ziua aceea, când a plecat verișoara mea a plecat, am condus-o cu gândul să mă duc la maica și taica să-i spun ce vis am avut și ce însemnează că mă urmărește până în Pânzele Albe și dacă există în Biblie textul că cine se atinge de copiii mei se atinge de lumina ochilor mei. Și m-am dus la taica și am spus, după ce mi-am condus verișoara, și taica spune, da, în Biblie există în Zaharia 2:8, ultima parte, cel ce se atinge de copiii lui Dumnezeu se atinge de lumina ochilor lui Dumnezeu. Și ce înseamnă până în Pânzele Albe, până când ajungem în Coșciug, unde pune pânzele peste noi și încheie capitolul. Până acolo cel rău caută să zdruncine și să urmărească pe toți care vor să fie copiii lui Dumnezeu. Așa s-a făcut că soțul meu, după ce a văzut că el a pierdut tot procesul, acum a chemat pe maica și pe taica după ce a trecut încă câteva zile și a spus, dacă tu nu te împaci cu mine, eu nu sunt bun decât de pușcărie. Mă duc acolo și spun, n-am făcut nimic, dar nu mai am nici familie, nici soție, nici copii, nici casă, nimic. Nu are rost să mai stau.
Și eu am spus, eu sunt câștigătoare de cauză, dar eu am să fac recurs, că eu nu vreau să... n-avem decât o ieșire la apartament și pentru motivul acesta am mers și am făcut eu recurs ca el să nu fie depărtat de casă. Și în felul acesta soțul meu a zis, eu acum am să te las să ții și joia, nu numai sâmbăta. Cum vrei și așa, numai îmi pare tare bine că tu ai înțeles că eu am făcut-o pentru că mama mea mi-a spus, încearcă mama și divorțul, deși mama lui mă iubea și era foarte atașată de mine, că mă cheamă tot Ioana, ca și pe mama soacră. Și noi am avut o bună relație, dar de când m-am hotărât să slujesc pe Dumnezeu, ea mi-a cerut și lucruri ca să le ducă la preot, să le citească, să îmi iasă din cap credința. Și preotul i-a spus, da, Ioana, nu mai iese, dacă studiază Biblia, nu mai iese ce a intrat. Și ea a zis că, cum e posibil? Eu plătesc aici Catiste, plătesc de toate și tot să nu o fac să bea cu noi, să mai mănânce porc sau să facă ce ne place nouă. Și de atunci soțul meu a fost un alt om. Lauda lui Dumnezeu că chiar dacă a trebuit să sufăr ani de zile, Dumnezeu a făcut ca el să facă o întorsătură la Dumnezeu, pentru că era abonat la almanahul istoricul, un almanah care așa se numea, istoricul almanah, un almanah istoric, cam așa. Și acolo a găsit în luna iulie sau în iunie că Constantin cel Mare s-a încumetat să schimbe din sâmbătă în duminică. Și când a citit el lucrul ăsta, citea și Biblia, dar fără să spună la nimeni, în biroul lui, le dădea la oameni de lucru și el se închidea acolo și spunea că are probleme. Și problemele era să studieze Biblia. Și când a văzut el că ceea ce scrie în almanahul istoric scrie și în Biblie, a spus la toate rudele, nu Jana m-a pocăit, nu Jana m-a făcut să înțeleg, ci Duhul Domnului a făcut să găsesc în această carte, în istoricul acesta și în Biblie ceea ce ea spunea. Și atunci a zis, vreau să slujesc pe Dumnezeu și să fiu și eu la fel ca tine. Nu vreau altceva decât să fiu ca tine. Și am spus la fel cum spunea maica, să nu fii ca mine, ca Domnul Iisus. Și lauda Domnului că am avut 3 ani și jumătate înainte de a se stinge, că a avut un accident cerebral vascular care i-a curmat firul vieții și a avut și o problemă cu Cernobâlul. A fost odată mulți ani, 25 de ani când e trecut la odihnă și înainte cu 6 luni a avut o plecare el într-o delegație în zona aceea unde se anunțase că e foarte periculos, niște raze foarte vătămătoare. Și cine a fost afectat nu dura mai mult de 6 luni. Așa a fost la el. În mai s-a întâmplat delegația lui și în octombrie s-a stins pe 4 octombrie. Foarte periculoase. Și așa s-a făcut că până când 3 ani și jumătate a fost un bun lucrător și a scris 47 de poezii numai cu laudă la adresa lui Dumnezeu și și-a așternut tot firul vieții lui și tot regretul lui înaintea lui Dumnezeu. Și la toată rugăciunea mă întreba, o să mă ierte pe mine Dumnezeu cât te-am lovit eu pe tine și cum ai suportat tu pumnii mei și loviturile mele, m-a strâns odată de gât și de 2 ori mi-a împins cuțitul la inimă. Odată când a aflat că tatălui e martorul meu și el a venit și a văzut cine-i martor și tatălui a spus în fața lui, dacă tu ajungi acolo, mi-a spus mie în fața lui, să mă chem pe mine, că eu am crescut 7 copii, 4 fete și 3 băieți, dar niciodată nu m-am gândit să ajung la tribunal. Și lui a spus, dacă ți-ai găsit o altă femeie, du-te cu ea unde vrei și lasă-ți femeia cu copii în casă. Iar el, când a auzit că eu chiar am pus pe tatălui martorul meu, a venit acasă și fetița de 8 ani, care e cea mai mare, era în bucătărie, el a luat cuțitul și cred că cu dosul cuțitului, că așa a făcut pe mine, și a zis, bucăți te fac și în chiuvetă te bag. Și fetița, când a văzut, a sărit peste masă și a ieșit pe etaj și a început să strige, tanti, tanti, pe mama o omoară tăticul cu cuțitul. Și el nu m-a tăiat. Și a doua oară, când a venit într-o seară, nu era beat, era treaz, dar a venit așa de pornit și furios, că a zis, tu ai 2 zile pe săptămână, și sâmbăta și duminica.
Nu înțelegeam de ce, dar în timpul ăla, fetițele în dormitor, iese aia mai mică, el s-a dus în bucătărie să caute cuțitul și a zis: în seara aceasta s-a terminat cu viața ta. Și fetița de 4 ani, care acum în Australia, a venit la mine, eu trăgeam la mașină niște pijamale ale lor și ea vine din dormitor și zice: mămicuțo, să nu spui nicio vorbă, că tăticuțul vrea să te omoare. Și eu am zis: bine, nu, dar ce ai făcut de a ieși de acolo, că nu trebuia să ieși, că e frig și să nu răcești. Și s-a dus fuga înapoi și el a căutat, eu ascundeam cuțitele mai mari, care le foloseam la ceva mai tare. Și de data aceasta el l-a găsit și a venit înăuntru și când a venit la mine, eu doar atât m-am ridicat de pe scaun, de unde trăgeam, și când m-am dus spre dormitor, acolo într-un colț m-a prins, mi-a sucit aici, așa, și cu cuțitul mi l-am prins în inimă și a zis: ori te lași de această religie unde te duci tu, ori îți iau viața, în seara asta s-a terminat. Și am zis: bine, dar el era cu cuțitul împins la inimă. Zic: stai un pic, zic, numai să spun textul acesta care astăzi l-am învățat. Cine iubește mai mult casă, copii, soție, mamă, tată, frați, surori, holde, mai mult decât pe Domnul, nu este vrednic de Domnul. Și apoi, dacă va fi voia lui Dumnezeu să mor din mâna ta, din mâna ta am să mor, dar facă-se voia lui Dumnezeu cu mine. Și când am zis lucrul acesta, a luat mâna de aici care mă împingea, a luat cuțitul și l-a aruncat cât a putut în parchet. Și aveam parchetul, doar atunci luasem travesele și rămâsese parchetul gol. Și a intrat cuțitul în parchet și s-a dus în bucătărie și când a trântit ușa la bucătărie, am crezut că a făcut praf geamurile, dar nu. A gemut așa, un gemut, că eu am accentuat: din mâna ta am să mor, dar facă-se voia lui Dumnezeu cu mine. Și atunci a aruncat cuțitul și s-a dus în bucătărie. Și după aia a regretat și cum am rezistat, că de 2-3 ori m-a dat pumni în cap să scoată pe Dumnezeu din capul meu. Și Dumnezeu a făcut că eu nu am niciun pic de durere de cap, niciodată n-am avut, iar el s-a întâmplat să suporte un accident cerebral vascular și în 3 luni, nici 3 luni aproape, s-a stins din viață, cu regrete, dar a primit botezul, dar a fost un devotat copil al lui Dumnezeu, 3 ani și jumătate. Așa s-a întâmplat, așa s-a încheiat istoria convertirii mele. Și am mai avut odată un vis, de-am văzut de 2 ori Împărăția Cerurilor. Când mă bătea foarte rău, Dumnezeu îmi dădea un vis, că urcam așa drept în sus, pe blocul de vis-a-vis de mine, acolo este ginerele meu, în bloc, tot la etajul 5. Noi stăm la etajul 5 în blocul 24, ei în blocul 5, în etajul 5, la blocul 23. Și urcam în vis pe peretele drept în sus. Și eram cu băiețelul, care are acum 47, eram cu el în brațe. Și mă urcam în sus și jos era, nici nu puteai să arunci un ban, așa lume multă, rudele mele ale lui, toți. Și zicea: ce curajoasă ești, când o cade, acum praf să face, că e și cu copilul în brațe. Și o urcam sus și prindeam câte un fir de pir, care e cea mai tare iarbă, și ziceam: Doamne, ajută-mă să mai fac un pas. Și cu copilul în brațe. Și găseam un piron uitat de constructor, parcă. Și iarăși mă prindeam cu mâna de el și ziceam: Doamne, ajută-mă să mai fac un pas. Și făceam pași. Și de sus, așa erau capetele la cei de sus, și strigă la mine: ai ținut sâmbăta? Și eu, toate puterile mele: da, da. Și ei de sus îmi răspunde: te-am privit de când ai făcut primul pas. Și îmi dă mâna și pun piciorul, parcă era pe acoperișul blocului, în vis. Și când ajung sus, văd exact aceeași priveliște. Cât vedeam cu ochii, iarba așa mare și oamenii tot aceiași, oameni înalți și cu cărți așa la subțioară, și mă ia și când mergem undeva să cântăm. Și mergeam și călcam pe iarbă și iarba era așa mare. Și eu spun, zic, de unde vin eu, scrie pe străzi, pe unde e iarba, nu călcați pe iarbă. Dar aici călcăm pe iarbă, nu e o cărăruie foarte așa întrebătoare. Și în loc să-mi răspundă oamenii aceia, parcă era într-un pom un microfon, că din pomul ăla strigă la mine: aici este Împărăția Cerurilor și iarba este vie.
aici este împărăția cerurilor și iarba este vie. Și repeta asta în continuu și m-am trezit și, Doamne, dar m-am trezit și tot așa, parcă era un sunet, încet, încet s-a stins. Dar când m-am trezit să aud că eu am văzut de 2 ori pomii aia cu fructele cât capul meu de mari, parcă le revăd de câte ori povestesc. Și am povestit asta în Brisbane. Când eram acolo, fratele Manea era acolo și zice, sora Jana, în seara asta ne spuneți dumneavoastră ceva. Și după ce am coborât, eu am retrăit, parcă retrăiesc de câte ori povestesc. Și când am coborât, o soră care era în vizită acolo, trebuia să plece, a doua, a treia zi, nu știu când avea avion să plece. Dar când am coborât de la Amvon, mă ia în brațe și zice, o, surioară, nu mai plec la România, mă botezez. Dacă dumneata ai trecut prin așa situație, eu nu mai plec la România. Am să mă botezez. Și frații a zis, cum? Aveți bilet, aveți tot. Nimic, nu mai vreau să plec. Eu mă botezez aici. Și așa să lăudăm pe Domnul. Și așa, vedeți dumneavoastră cum Dumnezeu descoperă și arată când oamenii sunt sinceri, sunt doritori, sunt căutători să facă ce îi place lui Dumnezeu. Și când ne încadrăm în ce zice Dumnezeu, exact cum te încadrezi, te bagi în stradă așa, mergi bine pe drum, te duci la dreapta, te lovește o mașină sau cine știe ce se întâmplă. Dacă noi ne încadrăm în ce zice Dumnezeu, Dumnezeu nu este departe de niciunul din noi. Numai noi să fim devotați lui Dumnezeu. Vedeți dumneavoastră, am spus la soțul meu, hai să mergem la adunarea cutare, că este inaugurare. Și soțul meu spune, zice, păi costă amândoi băieții, transportul, dusul, întorsul, ne costă. Dar eu spun, zic, cum poți să faci socoteală la ce ne face Dumnezeu cu ce... Mama mi-a spus, mamă, ai grijă să iei trenul cu tare să ajungi la adunarea aceea, dânsa se ducea de seară. Și ne-am dus, dar curios, că aveam de traversat un pod, traversat trenul un pod și noi mergeam pe jos. Și era de la cabină, aveam poate 1 kilometru până ajungeam în stație. Și aici copiii au luat-o înainte fuga, dar eu mergeam mai greu, soțul, dar copiii au luat-o repede înainte. Și trenul trecea, s-a dus în stație. S-a oprit în stație, dar eu zic, nu mai îl prindem, copiii se duc, dar ei nu se urcă până nu ajungem noi. Ce să mai ajungem la peron să luăm bilet? Nici atât. Și când ajungem, pe ultim, nu mai pleca trenul. Și toată lumea se deschidea geamurile și ieșea, de ce nu mai pleacă trenul? Trecuse minute. Și când ajunge, copiii se urcă sus, se urcă soțul și eu mai târziu. Dar nu mai puteam și mecanicul stătea pe geam și se uita. Și eu, când am ajuns eu, un om îmbrăcat în gri, după ce s-au urcat ei, îmi dă mâna și cum nu era peron, că nu mai ajungesem la peron să luăm bilete și asta, nici vorbă. Și omul acela îmi dă mâna, eu pun genunchiul pe treaptă foarte greu, dar dânsul m-a ajutat, nu soțul s-a dus cu copii și mă urc sus și după ce mă urc sus și mă așez pe ultimul vagon și ultimul compartiment, punem bagajele acolo și soțul zice, du-te repede și mulțumește Domnului acelea că eu m-am ținut după copii repede și un domn ți-a dat ție mâna să te urci. Și mă duc, tot vagonul, ultimul vagon, niciun om nu mai era. Niciun om într-un ultimul vagon, așa ceva. Zic, nu e nimenea. Nu se poate, tu nu mai vezi bine, lasă că mă duc eu. Și a luat el drumul. Tot vagonul n-a fost nimeni în ultimul vagon. Era un tren foarte lung. Personal, nu era accelerat sau... Ei bine, pot eu să uit când omul acela, eu l-am văzut, n-am văzut fața, am văzut numai cum mi-a dat mâna și m-am urcat sus. Dar să nu mai fie nimenea și nu era stație, să zici, a coborât și de-aia l-am pierdut din vedere. Nici poveste. Altă situație. Trebuia să le scriu. Vedeți cum răspunde Dumnezeu. Am primit un telefon. Tanti Jana, roagă-te pentru că soțul meu este pus la un examen greu
ca să devină pastor. Trece printr-un examen greu. Roagă-te pentru el și să-ți dea Domnul un cuvânt de la el, dacă e posibil sau nu. Și într-un loc aici zice așa, ei vor fi numiți pastori. Așa m-a impresionat și am și dat telefon și acum este președinte. Și laudă pe Domnul și zice mereu, tanti Jana, dacă ai ști că continuu ne-am gândit cum de răspunde Dumnezeu la unii oameni așa de rapid. Ca și atunci când am avut, nu știu dacă o rețineți, când am fost în Australia și trebuia să plec în România și n-aveam niciun ban. Și am cerut, Doamne, dă-mi Tu un cuvânt de la Tine. Și în Psalmul 4:1, 4 lucruri îmi spune. Și a doua zi imediat îmi vine banii. Așa ceva tot așa și acum, ei vor fi numiți păstori. Și când am spus, a zis așa ceva, nu mi-am închipuit. Altă tânără, tanti Jana, cum să fac eu, că uite, un băiat îmi dă roată și m-ar vrea să mă căsătoresc. Uite, chiar aici am găsit. Dar voi vă veți numi preoți ai Domnului și veți fi numiți slujitori ai Dumnezeului nostru. Și el a pus la un examen ca să poată să aibă drept la mormântări, la căsătorii, la examen după ce trecuse stagiatura. Și această tânără care, cum tanti Jana să știu eu că băiatul ăsta e serios și pentru mine? Zic, uite, te rogi, când te duci la școală, te rogi Domnului să-ți dea Domnul un cuvânt din partea lui. Cum știe Domnul că e mai bine? Și Domnul ți-l dă. Se duce la școală dimineață, la 6-7, doar femeia de serviciu era acolo. Intră lăuntru, se pune pe genunchi, ține mâna pe ușă. Doamne, dă un cuvânt de la Tine, cum știi Tu că e cel mai bun? Potrivit pentru așa o situație, că urma sâmbătă sau duminica să-i vină pensitorul. Și ea, după ce se roagă, deschide cuvântul Domnului și zice, așa ceva nu va avea loc și nu se va întâmpla. Așa ceva. Era vorba de căsătorie. Și ea zice, așa mi-a pus Dumnezeu în minte să-i spun, când vine cu toate neamurile, așa ca o înțelegere, să-i spun, știi ceva, m-am gândit, pentru că mai am și eu câteva luni până termin, că era în școală de asistentă. Până când termin școala, ne mai cunoaștem mai bine, și tu pe mine, și eu pe tine, să ne cunoaștem mai bine, să nu ne grăbim repede, până termin școala, că dacă am școală, mi-aminte de căsătorie sau de școală. Și dacă, Doamne, e voia Ta ca el să fie pentru mine, să accepte amânarea aceasta de câteva luni. Iar dacă nu e voia Ta, el să nu accepte, să fie doritor, să se însoare, să mărite, să se căsătorească cât mai repede. Și așa a făcut. Dar ea a avut textul. Așa ceva nu se va întâmpla și nu va avea loc. A fost așa fericită, mi-a dat telefon. Tanti Jana, eu îi propun. Dacă e voia Domnului, da. Și când a venit, îl ia deoparte, față de toată lumea, nu. Și uite ce m-am gândit. Mai am 3 luni până termin școala. Dacă ești de acord, eu te iubesc, tu mă iubești, nicio problemă, între noi nu e problemă, dar mai amânăm, nu așa grabă, că pentru că să te cunoști mai bine și tu pe mine, nicio problemă. Dar el zice, știi ceva? Eu n-am nevoie de amânare, eu vreau să mă însor. Ai înțeles? Vrei acum? Bine, nu? Pa! Foarte dur ca niciodată. Zice, nu-i voia Domnului. Așa ceva nu se va întâmpla și nu va avea loc. Și când se duce acasă, dă telefon, tanti Jana, n-a acceptat. Nu e de la Domnul. Îl simpatizam, îmi plăcea de el, dar dacă nu e, la revedere, nicio problemă. Și așa a fost de fericită că a luat text. Până i-a dat Domnul un băiat foarte bun și la locul lui are 2 copii și a avut odată unul din copii până viori. Și m-a chemat. Ce mi-a povestit? I-am tratat fetița, că avea fetiță și băiat. I-am tratat fetița și a zis, tanti Jana, Dumnezeu te-a scos în care. Eu dacă nu l-am textat, te pomin că mă tenta. Venite cu toate nemăriile, hai să zic gata, ne însurăm, s-am nemărit și n-a fost. Și lăuda pe Domnul. Așa. Să vă mai spun? Mai doriți? Sau nu?
Fata mea, când avea 17 ani, sigur că îi dădea roată. La 17 ani încep băieții să uite după fete și fetele după băieți. Și eu viu acasă și puțin o bubuie așa în 4 ochi. Și spun, uite ce, mai întâi n-ai terminat școala și ai de pregătit multe. Și ea zice, mămico, prea ești așa, cum să zic, la literă de lege. Mama, în toate acțiunile e bine să avem onoarea lui Dumnezeu, respectul pentru Dumnezeu, nu frică. Lui Dumnezeu nu-i place să-i slujim de frică. Mi-e frică că mă arde focul sau mi-e frică că mă lovește trăznetul sau eu știu ce. Nu. Din respect, din recunoștință că e Tatăl, e Creatorul și Salvatorul nostru. Și pentru aceasta ne îmbrăcăm cu respect, mâncăm cum trebuie, ne pieptănăm cum trebuie, cum să spun. Toate le facem în respect de Dumnezeu și în recunoștință că El este Cel care merită plinătatea noastră de respect. Așa se face că ea a fost puțin deranjată în bubuiala mea și am zis, uite ce mamă, ne așezăm pe genunchi și ne rugăm Domnului, și tu, și eu, și ce ți-a dat Domnul ție, aceea să fie. E bine? Da, mămico. Și ne așezăm pe genunchi. Și când deschide cuvântul Domnului, auziți dumneavoastră ce-i de Domnul ei? Aici scrie experiență Venera, pe fata mea din Chicago, are 54 de ani, tot Venera o cheamă. Și zice așa, ea a deschis cuvântul Domnului și ea a pus degețelul aici. Ce vai, zice Domnul, de copiii răzvrătiți care iau hotărâri fără mine, fac legăminte care nu vin din Duhul meu și îngrămădesc astfel păcat peste păcat. Și nu i-a mai fost nevoie al doilea. A fost suficient textul acesta pentru ea. Și în ziua de astăzi este devotată lui Dumnezeu și mămico, ne-ai păscut cu ce zice Domnul, nu ce zice omul, că ați înregistrat, poate, când am zis ce să mai spun înainte de a sosi comisia aia, a doua zi a sosit comisia și eu, ce să mai spun? Hai să vedem ce zice Domnul. Și când am deschis Biblia, nu eu, taica, să vedem ce zice Domnul. Și curios că acolo zice, ei vor lupta împotriva ta, dar nu te vor birui, că eu cu E mare sunt cu tine ca să te scap. Și încheie, zice Domnul. Și atunci, dacă noi ne-am plecat pe genunchi să vedem ce zice Domnul, n-a mai fost nevoie de sfatul omului. Nu este un bun răspuns lucrul acesta? Apoi când am avut, v-am povestit sau nu mai știu, că dacă am vorbit la Buzău și astăzi am vorbit cu directorul de la Vălenii de Munte, m-a sunat, și cu Simionescu de la Buzău, care a venit de m-a luat din București, că sunt 3 comunități, într-una am fost în Filadelfia dimineață, vineri seara, în alta, nici nu mai știu cum îi zice, că e un nume nou, la prânz și după amiază la alta, 3 comunități în Buzău. Și la toate 3 a trebuit să spun ceva din experiențe și ceva din dosarul meu de intervențiile lui Dumnezeu. Cum cunoști omul și cum începi să intri în viața lui și știi ce durere are, știi de unde să iei, dar lasă să-și verse săracul durerea și năcazul lui și apoi știi de unde să începi. Și așa se face că am început cu, Doamne, dă-ne Tu sfatul Tău. Și eu, când am vorbit la o colegă, profesoară era, și în dorul meu să-i spun de ce nu arăt cum arătam odată, înainte de a mă face creștină. Mă dădeam și eu cu toate minunile care se dau astăzi toate fetele și astea. Și ea, când m-a văzut după 15 ani, trecuse timp, Jana, tu arăți altul fel, Jana, tu nu mai ești aia care era atunci. Ea era profesoară și eu eram educatoare, la aceeași gazdă. Jana, de ce nu mai ești așa, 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 așa? Și cu unghii și cu toate minunile. Și am spus, Jana, Felicia, eu trebuie să-mi iau timp să-ți povestesc ție, că nu e așa, dați din palme și gata. E o problemă. Uite ce scrie în Biblie. Uite, eu am luat și am studiat. În urma unei suferințe.
Și am trecut așa și așa și așa și am explicat ei. Și scrie în Biblie că pământul arde, da, scrie în Biblie lucrul ăsta. Cum așa? Uite, eu n-am Biblie. Și am arătat. Atunci, când eu i-am explicat ei, a fost așa o conjunctură, că am dat de text atunci. Dar după ce a trecut vreo 3, 4 săptămâni, o lună, ea imediat să spună și ea la colega ei. Prietena ei era la aia cu o cafea. N-a mai băut nici cafea, atâta era de doritoare să afle. Și eu, se întâmplă ca copilul meu să cadă să-i spargă aici caloriferul, că a căzut, că l-a tras ălalt de picior, și imediat mă duc la policlinică și când trec pe lângă poarta ei, pe lângă bloc, ceva mă oprește. Jana, intră pe aici și vezi ce mai face, ce ai semănat. Când intru la ea deschide ușa. Jana, Dumnezeu te-a trimis. De ce? Ce păi uite, de un ceas, de când nu mai s-a răcit și cafea, nu mai îmi trebuie nimic, de când vreau să-i explic la prietena mea despre ce mi-ai spus tu. Unde scrie? Aoleu, mamă. Nu știu unde scrie, în gândul meu am zis, Doamne, numai Tu descoperă-mi, Tu arată-mi-l. S-a întâmplat să deschid așa, aici. Dar dacă eu încep să zic, parcă era aici, ce zice colega ei? Aoleu, știe dânsa în Biblie cum știu și eu. Era normal. Și până am scos din geantă Biblia, m-am încredințat Domnului și am zis, Doamne, numai Tu arată-mi textul ăla. Că ce mă fac? Dacă era numai ea, îi spuneam, dă-mi voie puțin timp să mă consult cu cineva mai dogmat. Dar acum la cine? Dar cerul, spune cuvântul. Și uitați-vă dumneavoastră cât este de departe. Vedeți dumneavoastră? Ia uite. Ia uite cât e Biblia mea de groasă. Atunci aveam o Biblie de aceea format mică. Dar când am văzut eu că se deschide Biblia aia mică, exact acolo am început să plâng. Credeți-mă, drept vă spun, așa m-a impresionat și am zis, Doamne, exact la locul ăla mi l-ai dat. Și a zis, de ce plângi, Ana? Și acum să spun Felicia de ce. Că eu, atunci când ți-am spus eu ție, a fost așa o împrejurare, dar n-am ținut cont. Chiar aici. Dar acum, uite că exact acolo am deschis. Și am început să-i citesc. Ziua Domnului însă va veni ca un host, trupurile celor se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce e pe el va arde. Dar de carne de porc scrie în Biblie, am învățat-o Leviticul 11, l-am rumegat și am arătat și aia, a rămas foarte impresionată că eu n-am putut să-mi țin lacrimile de bucurie că Domnul mi-a răspuns exact ce mi-a trebuit. Poți să taci? Eu nu pot să tac. De-aia vă spun, pe cântarea 302, îmi amintesc de o scumpă zi în care Domnul îmi vorbi. Nu știu dacă o aveți sau o știți. E foarte apropiată de experiența mea. Cum Maica a venit și cum mi-a vorbit și cum eu am zis da și din ziua aceea tot ce am cerut la Domnul El mi-a dat pentru că am încheiat, facă-se voia Ta. N-am zis, Doamne, cu un singur caz am zis vreau așa, Doamne, și mi l-a dat Domnul, dar acum sufăr. Pentru că nu trebuia să zic decât, Doamne, eu aș vrea, dar facă-se voia Ta. Și Domnul îți dă câteodată, spunea un frate, am cerut copilul ăsta neapărat și copilul ăsta mă culcă acum în grajd. Dar eu n-am trebuit să zic așa, trebuia să zic, Doamne, eu ți-l cer, dar facă-se voia Ta. Tu știi mai bine ce este. Poate e nevoie să treacă la odihnă, că așa l-am în cer. Altfel, uite, acum mă culcă în grajd. Și îngroaznic să dezonorezi un părinte când s-a chinuit cu tine și a strigat la Dumnezeu. Este o durere care nu se poate, cum să spun, nu se poate vorbi de durerea aceea, nu se poate simți. Și numai o mamă care știe cât a chinuit, am crescut 4 și știu ce însemnează durere. Spuneți experiența cu cheia. Și cu cheia. O experiență extraordinară. Am stat să protejez, adică să fiu companie cu o bătrânică care
s-a stins din viață la 110 ani fără 3 luni. O am în poză. 110 ani fără 3 luni. Și dânsa avea o cheie la garaj, prinăuntru, prin curte. Și o descuia și pomă prinăuntru, intrai și descuiai ușa din față, unde putea să intre mașina, în garaj. Dar dânsa nu mai avea mașină acum și trebuia să vină directorul școlii, care avea un pian în garaj și era soțul la nepoata ei. Și mama Laura, așa o chema, a luat cheia de acolo, mi-a dat-o, eu automat, fără, faci niște mișcări de multe ori, fără control, am băgat-o în buzunar la un capod. Capodul l-am schimbat, l-am pus în cui după ușă, n-am ținut cont și ușa încuiată, în curte, prin curte. Și a doua zi trebuia să vină domnul director să scoată din față, dar numai prin curte intram, să descuiem ușa din față, să intre cum așa, să ia pian. Și acum mama Laura o zi întreagă, Jana, unde-i cheia? Jana, unde am pus-o? Aici era locul ei și nu l-am pus. Caută peste tot, Doamne, unde este? Curtea e plină cu flori, cu iarbă. Nu era pavaj. Și eu nu găsesc. Seara ne rugăm, dânsa se duce în camera dâns și la culcare, eu mă duc în camera mea, dar mă pun pe genunchi și spun, Doamne, fie-ți milă de mine, eu nu mă ridic de aici până Tu nu-mi răspunzi cum știi Tu mai bine. Dar eu cum să fac eu, să face ziua? Vine oamenii aia și mama Laura avea 105 ani. Dar ea făcea pâine, acum e la odihnă de 1 an și câteva luni. Și era, să nu cumva să observe că mergi pe urma ei să vezi dacă a stins focul, dacă a stins lumina, dacă... Nu, era foarte, foarte receptivă și nora ei mi-a spus să umblu foarte delicat pentru că nu îi convine să fie... e foarte la locul ei. Mergeam cu ea la piață, făcea piața, își plătea datoriile, nu avea probleme. Eu eram numai o companie, atât, o companie. Și stau pe genunchi de la 8:30, s-a făcut ora 11 și eu nu m-am ridicat de pe genunchi. Și când am simțit, cum simți o mână așa pe umăr? Poate v-a îmbrățișat cineva pe spate, așa, o mână. Așa am simțit după 3 ore, aproape 3 ore, de stat pe genunchi. De 2 ore am simțit mâna aceasta. Atunci, și încă o dată vă mai spun, m-a simțit o mână așa și a trecut prin mine niște fiori, parcă ceva mi-a șoptit la ureche. Du-te după ușă și în buzunar la capod. Dar știți cum? Cerul știe. Parcă cineva a șoptit încet. Și mâna aceea care, am zis, mama Laura, nu se dă jos din pat la 8:30, ea să așează în pat și acolo, după ce se roagă, se urcă în pat și așa stă. Nu mai comunică, nu mai iese din cameră. Și acum, cum să fac eu? Și-am dat mâna așa și m-am uitat cât era ceasul și eu imediat m-am ridicat. Nu, de pe genunchi așa am mers până acolo, am băgat mâna și am găsit cheia în buzunar la capod. Și după ce am găsit-o, abia am așteptat dimineața și când s-a făcut dimineața, știam, auzeam cum se scoală și m-am dus la dânsa, era pe genunchi și am luat cheia și am pus o mână și a sărit la mine, Giana, cheia, tot cheia. Și am zis, da, mama, unde ai găsit-o? How are you, Giana? You is very nice. Tu ești foarte drăguță. Very good, very good. Și m-am îmbrățișat și a fost fericită că am găsit cheia. Cum mi-a dat-o? Și încă o dată când am simțit brațul, eram în adunare, toți copiii mei erau la cor în altă parte, dar eu trebuia să plec singură de acasă, că ei aveau diferite programe. Și era iarnă și merg în adunare, soțul meu acasă, la televizor, la programul lui. Și eu pe drum, Doamne, dintr-o casă de voinici, mă aflam singur pe aici. Eu singură, pe drum, iarnă, întuneric, vineri seara. Și când ajung în adunare, mă așez pe un loc și mă rog,
Așa am învățat. Doamne, înțelepțește Tu pe cine vorbește, dă Tu putere să vorbească, dă-mi și mie urechi să auz și să înțeleg și inimă să primesc. În câteva cuvinte, și în timp ce eu mă rugam și plângeam de durere, că n-am niciunul lângă mine, fiecare la programul lui și unii în adunare, alții în afară, am simțit o mână pe umerii mei și eu mi-am zis în timp ce mă rugam, o fi prietena mea care stătea pe alături de rânduri, o fi vrut să-mi spună ceva, dar a văzut că mă rog și s-a retras. Și după ce am simțit mâna aia și am terminat rugăciunea și când mă uit, nimeric din cele care le știam și aș fi crezut că ele nu era acolo. Și am luat Biblia și am zis, dă-mi Tu, Doamne, un cuvânt de la Tine. Și când am deschis Biblia, auziți dumneavoastră, ce cuvânt mi-a dat mie Domnul chiar atunci, după Deuteronom. Imediat la auziți. Chiar așa zice, experiență în adunare. Nu ți-am dat eu oare porunca aceasta? Întărește-te și îmbărbătează-te și nu te înspăimânta și nu te îngrozi, căci Domnul Dumnezeu tău este cu tine în tot ce vei face. Am scris pe margine experiență în adunare. Este o îmbărbătare și o încurajare de la Domnul când m-a văzut că eram foarte descurajată, așa, îndurerată. Am fost invitată la un tribunal. Și în tribunal erau doi frați, acum sunt în Australia, amândoi, pentru că erau condamnați la închisoare pentru că nu ieșea sâmbăta la instrucție. Și ne-am așezat pe al doilea rând, pe primul rând era alte persoane străine. Pe al doilea rând ne-am așezat numai frați de credință, cunoștințe, rude de ale celor doi. Eu eram nu rudă, decât soră de credință. Și m-am așezat. Nimeni din tot rândul n-a avut Biblia la el. Eu am avut-o. Și am zis, Doamne, când a apărut ei, amândoi, în zeghele alea lor, am zis, Doamne, dă-mi un cuvânt de la Tine pentru acești tineri. Nu erau căsătoriți, erau amândoi 1 an diferență între ei. Și ca o încurajare, ca o îmbărbătare pentru situație. În Ieremia 15:15 auziți text potrivit pentru așa o situație. Tu știi tot, Doamne, adu-ți aminte de mine, nu mă uita, răzbună-mă pe prigonitorii mei, nu mă lua după îndelunga Ta răbdare, gândește-te, Doamne, că sufăr o cara din pricina Ta. În Ieremia 15:15 și aici am scris cei doi militari. În acea zi, în ziua aceea, procesul a fost tăiat la jumătate. În loc de 3 ani, le-a dat 1 an jumate și în loc de 1 an jumate a făcut numai 7 luni și la muncă deculegea castraveți, roșii și aveau și de mâncat în grădini. Și așa a făcut Dumnezeu minunile Lui. Încă puțin. Vreau să vă mai întreb, care credeți că a fost și este secretul prin care Dumnezeu v-a folosit în chip atât de minunat? Pentru să secretul, ce anume credeți că a contat în viața dumneavoastră? Rugăciunea sau ce anume? Ca Dumnezeu să vă răspundă atât de minunat? O sinceritate a sufletului și o dorință de a spune și altuia ce a făcut cerul pentru mine. Adică, practic, acum, nu mai cu ani în urmă,
Eu am avut o problemă cu piciorul drept și foarte avansată din cauza că am dat naștere la 7 sarcini și sarcinile mi-au luat din mine calciu și din pricina aceasta un medic de specialitate mi-a explicat că am rămas cu calciu foarte redus. Și din pricina că eu n-am luat atunci calciul lactic care trebuia să-l iau și atunci n-am vrut să iau, că nu înțelegeam rostul și scopul, acum am de suferit. Și mergeam așa, cu piciorul, foarte greu, cu piciorul drept. Și am zis așa, Doamne, dacă în România, unde doresc să mă duc de 3 ani, nu am văzut copiii mei, nepoții, dacă e voia Ta să mă duc și crezi Tu că Tu vezi mai bine, Tu auzi mai bine, Tu vezi desăvârșit toate, dacă e voia Ta ca eu să mă mai duc în România și mai sunt suflete care să le pot spune ce ai făcut Tu pentru mine și cum am cunoscut eu bunătatea Ta, vindecă-mi Tu piciorul acesta și dăm Tu sănătate la el. Dacă nu, la odihnă, Doamne, că decât povară pentru ceilalți, că acolo am 4 nepoți, 3 strănepoți, un ginere și o fată, decât să fiu povară pentru ei, nu stau împreună cu ei, ei au o casă separată, mie mi s-a oferit în altă parte separat, la 6 kilometri. Dar am cerut cu post și cu rugăciune. Să nu uitați, care mă auziți, postul și rugăciunea are mare și foarte mare influență asupra acestor spirite rele care caută să împiedice bunul mers și buna lucrare. Și am luat zile de post, au fost vremuri când am luat 3 zile de post, fără să beau apă, fără să mănânc. Postul lui Estera. Și el lauda la Dumnezeu că la 3-a săptămână, când am luat postul acesta, 3 zile, n-am gustat nimic, am zis, Doamne, mai bine mor, prefer moartea decât să nu se rezolve problema pentru care eu sufăr. Și Dumnezeu a rezolvat-o într-un mod de neașteptat. Și de aceea vă spun cu tot curajul să încercați atunci când aveți probleme, că acest spirit de duhuri rele ies cu post și rugăciune. Dacă știu medicamentul, dacă știu antidotul, de ce să nu-l folosesc? E ceva care, să nu beau apă, păi e cald, mor, nu se poate. Când am o problemă, mă interesează, sunt sincer în căutarea mea. Cerul vede, cerul cunoaște. Și eu dacă mă ascund de unul sau de altul, asta degeaba, să trăiesc în orice moment ca în prezența lui Dumnezeu. Și atunci Dumnezeu spune cuvântul, dar de 99,99 de ori sunt oameni care n-au încredere. O fi, nu o fi, mi-o ajuta, nu mi-o ajuta, m-am rugat și eu, da. Cam cât vă rugați așa pe zi? Nu pot să vă spun decât că sunt zile când uit noțiunea timpului. Mă așez pe genunchi dimineața și mă trezesc că se face 11 și zic, nu se poate, e ora 11? Nu se poate. 3 ore? Dar ce să-i spui lui Dumnezeu chiar așa? Dacă îți e drag de cineva, non-stop ai sta cu persoana aia. Adevărat sau nu? N-ai vrea. Așa sunt eu pentru Domnul meu. Și lauda aia Domnului că m-a trecut pe aici, că dacă nu mă trecea pe aici, drept vă spun, nu eram la picioarele Domnului. Eram o rea, eram o... Așa că lauda Domnului și care treceți prin suferințe, să ziceți, Doamne, am citit într-o pagină, zice că un tânăr s-a dus la un pastor și a zis, pastore, am nevoie de răbdare. Și pastorul i-a spus, da, am să mă rog să te treacă Domnul printr-o suferință. Pastore, dar eu ți-am spus să te rogi pentru răbdare, nu suferință. Păi suferința îți dă răbdare. Și atunci, vedeți ce necesară e? Doamne, nu vreau suferință, vreau ce vrei Tu. Ce e aia? Cu nucu. Știți? Creștinul e ca și cu nucu. Nucu este cel mai bun și cel mai tare fruct sau element, să zic așa. Cel mai tare. Ei bine, acest nuc nu-și dă roadele decât când? Când e jordănit, când e
lovit, adevărat sau nu? Te duci la cireș, te duci la prun, îl mai scuturi, mai cade. Du-te la nuc și scutură-l, vezi, îți de roade. Și stăpânul spune, hai nucule, te-am ocrotit, n-ai dat peste tine o vacă să-ți rupă crencile, n-am făcut, te-am ocrotit, acum dăm, te rog, roadele. Și el nu vrea. Ei, atunci stai că iau eu joarda și încep și îi rup crencile, îi rup frunzele, îi faci vai de capul lui, dar de roade, dă. E, așa e creștinul nostru. Cât e bine și senin, mai ia o țuică, mai ia o țigară, mai ia un pahar, mai se duce la un film, mai se duce la un spectacol, eu știu. Nu, ei, când îl trece Domnul prin suferință, să vezi ce băiat bun, fată bună, harnică, toate darurile le scoate. Când pune Domnul mâna pe joardă și îl trece pe om prin suferință. E adevărat ce mi-a plăcut. Eu n-am avut ocazie la dumneavoastră, dar la altă comunitate, să pună o tablă și să desenați un pom cu crezi multe și un om lângă el cu o prăjină. Și nu mai uitați, eu am memorie vizuală. Când desenam la copii câte o poză, toată viața, și au copii mari de acum, nu mai uita poza care le-am arătat-o. Pentru că unii au memorie obișnuită, dar alții au memorie vizuală. Dacă vede, ține minte. Dacă nu vede, nu ține minte. Și asta e foarte important. Vă mulțumim mult pentru că ați acceptat să ne povestiți. Domnul să vă binecuvinteze. Și dacă mai e ocazie, eu am la mine, aduceți-mi dumneavoastră, dacă vreți dosarul. Așa. Și aici am, vedeți asta, mergi în tramvai, Doamne, scoate-mi Tu suflete. N-ai să începi să vorbești în tramvai ca un om beat. Așa ceva nu se poate. Dar lângă mine, în tramvai, o doamnă. Și o văd că se întoarce cu fața la geam, dar în tramvai, în troleibuz, era aglomerație, dar locul de lângă doamna asta nu era nimenea. Și zic, probabil cineva a pus vreo sacoșă, ia apă pe bancă, ceva se întâmplă. Nu era nimic. Când merg eu, pardon, mă duc în față, e liber, nicio problemă, mă așez jos, beam de mers vreo 3 sferturi de oră cu troleu, ce să stau să mă uit pe geam să încep să-l judec. Ăla are pantaloni, ăla n-are pantaloni, aia are roche scurtă, aia... Nu e nicio problemă. Nu mă uit acolo. Deschid Biblia și încep să citesc. Un capitol, 2, până când ajung acolo. Niciun timp pierdut. Totul folosit. Și doamna aia se uita pe geam și plângea. De ce fi plângând doamna aia? Eu? Ea se întoarce spre mine așa și vede Biblia. Toată lumea cunoaște Biblia. Măcar că nu are în casă, dar o cunoaște. Și se uită la mine și zice, Doamne, sunteți din București? Și eu zic, da, dar de ce mă întrebați? Păi bucureștenii nu prea citesc Biblia. Zic, mai sunt câte unii care mai citesc. Zice, eu aș căuta-o pe doamna doctor Stoica Teodora. Acum carul cu fân, cum să zice. Eu, o necunoscută, să mă întrebe de doctorița Stoica Teodora. Și zic, dar care e problema și care e durerea dumneavoastră? Eu nu pot să vă spun, am auzit și eu de dânsa, dar nu pot să vă indic adresă sau ceva. Zice, am auzit că vindecă cancerul, eu am un cancer foarte avansat și acum viu de la doctor, plângând așa. În spatele meu erau niște polițai. Zice, și doctorul Danilă Mihai de la Policlinica Titan mi-a spus că arată rău, merge spre rău și n-are ce să-mi facă. Și mă gândeam dacă îi găsi eu pe doctorița aia, dar acum mă duc acasă, că a zis doctorul să mă duc și să viu peste 2-3 săptămâni să vadă ce îmi face atunci. Parcă ar fi trecut drumul. Era la Maramureș, localitatea Ciolt, am aici toate. Și poza mi-a trimis-o în Australia, cu o nepoțică în brațe. Și nu-i decât 30 de ani de când trăiește. Și mai am una, în geantă, scrisoare, acum de curând, primită în Australia, de fericită ce este, că m-a scos Dumnezeu în calea ei în trolebuz. Și
I-am spus, dacă aveți încredere, nu uitați, noi trebuie să conectăm oamenii cu cerul dacă îl cunoaștem pe Domnul. Și am spus, dacă aveți încredere în Dumnezeu și aveți încredere și în mine, eu vă pot explica un tratament natural care ar putea să vă fie bun și dumneavoastră. Și ea zice, cum să nu? Acum merg cu dumneavoastră. Și am coborât la Cogălnicianu, cine cunoaște Bucureștiul știe unde-i, din Balta Albă până în Cogălnicianu, aproape 3 sferturi de oră mai bine până acolo. Acolo coboram să duc un pachet la un suflet mai necăjit. Aveam cu mine. Și ea a înțeles că eu mă duc la o croitoreasă. Atât a înțeles ea. Și ea mă așteaptă în stație la locul acela unde am lăsat-o. Că eu zic, într-un sfert de oră, 20 de minute, mă întorc înapoi. Dacă vreți. Până atunci i-am lăsat adresa mea și pe ea acolo. Și am plecat, am dus pachetul și când mă întorc, ea în timpul ăsta dă telefon la o prietenă ei care o cunoscuse la mare, cu un an în urmă sau 2, și zice, uite, am întâlnit o doamnă într-o rebus și să te duci în București pe dreapta, cum s-ar zice, la un necunoscut, e ceva foarte curios. Și zice, dar mi-a spus că poate să mă ajute cu tratamentul ăsta și curios că doamna aceasta care o cunoștea, aceasta doamnă Iuliana, era chiar aproape de mine, la câteva blocuri, 2-3 blocuri de mine. Păi zice, dacă vii cu ea aici, viu și eu să văd, să vorbesc și să mă cunosc. Bun. Și când m-am întors, am luat-o cu mine, nu s-a mai dus la Ciolt și am mers la mine acasă și acasă la ușă întâlnesc familia cu care ea s-a conversat, să vadă cine e și cum. Și când vine la mine, îi dau tot scris, a dormit la prietena ei și a plecat la Maramureș, în localitatea Ciolt. Și acum auziți dumneavoastră ce scrisoare îmi scrie mie această scumpă și iubită prietenă. O am bătut de la mașină. Le-am bătut și la mașină, pentru că fiecare are scrisul lui. 23 aprilie 1987. Draga mea Jana, azi se împlinește un an de zile de când m-am cunoscut cu scumpa mea Jana. Vreau să scriu aici tot jurnalul zilei de 23 aprilie 1986. Mulțumesc lui Dumnezeu, pe toți așa le-am spus. Întâi, cui? Lui Dumnezeu. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru darul lui nespus de mare și îndurarea lui pe care și-a arătat-o față de mine, că din mila lui mai trăiesc eu azi. Mulțumesc foarte frumos și ție, draga mea Jana, că m-ai învățat și m-ai sfătuit cum să țin ca să fiu tratată de o boală necruțătoare numai cu regim și băi, fără de nici un medicament farmaceutic. Și acum, iată tot jurnalul zilei de 23 aprilie 1986. Cam pe la începutul lunii aprilie 86, mi-a apărut la sânul stâng un nodul albastru, tare și destul de pronunțat și o parte din sân se întărise. Menționez că în anul 1977 am fost operată la ambii sâni. Orice am pus pe el ca să-l fac să cedeze a fost fără rezultat. Se încăpățâna să cedeze, ba din contră se tot întărea. Aveam dureri în jurul sânului și se extindea până la brâu, până la burtă, până la gât și prin mână. Aveam în general o stare foarte proastă și durerile nu încetau. Eu luam medicamente de la doctorul Danilă Mihai de la Policlinica Titan din anul 77. Dar poate că am lucrat prea mult și m-am obosit, fiindcă sub acel tratament mi-a apărut din nou acel nodul. Nemai știind ce să fac pe data de 23 aprilie 86, am plecat la București să spun doctorului Danilă Mihai ce s-a întâmplat. Doctorul, când m-a văzut, s-a enervat. Primul aspect total neplăcut.
și mi-a zis că nu cumva nu am respectat în totul tratamentul lui și că acum e rău, e foarte rău și merge spre rău și că nu știe ce e de făcut, dar să merg acasă și să viu adică 2 săptămâni mai târziu și că o să vadă atunci ce va face. Eu atunci m-am gândit la Dumnezeu, că poate o să mă ajute. Am mers în stație și am urcat în primul troleibuz care a venit. În stație. Nu știu nici până azi, de fapt, unde voiam să merg, să ajung. Dar eram agitată și nu puteam sta locului. În troleibuz era destulă aglomerație, dar scaunul sau locul de lângă mine era gol și nu s-a așezat lângă mine nimeni. S-a așezat lângă mine, atunci a venit o doamnă și s-a așezat lângă mine, a scos o Biblie din geantă și a început să citească. Încet. Eu, cunoscând această carte și vrând să intru în vorbă cu dânsa, am întrebat-o dacă e din București, ce v-am povestit. Și mi-a răspuns că da, și de ce? Întreb. Atunci am zis că bucureștenii nu citesc Biblia. Ce am spus? Dar dânsa mi-a zis că sunt unii care citesc. Eu am vrut să intru în vorbă cu dânsa. Am vrut eu sau dânsa? Dânsa a vrut. Și să întreb dacă nu cumva știe despre doamna doctor Stoica Teodora. Așa, dacă citește în Biblie, e o femeie temătoare de Dumnezeu și o să-mi spună adevărul. Din vorbă în vorbă, i-am spus tot necazul meu. Dânsa foarte binevoitoare și cu un suflet foarte bun, mi-a zis că dacă am încredere în Dumnezeu și în dânsa o să-mi spună tratamentul care l-a făcut și dânsa pentru plămâni. Ne-am dat jos la piața Cogălnicianu și am așteptat-o până a venit de la o croitoreasă. Așa a înțeles dânsa atunci. Când s-a întors, am mers cu dânsa acasă ca să-mi scrie tratamentul. Mânată de puterea lui Dumnezeu, am mers cu dânsa acasă fără să știu unde merg. Cine ar mai îndrăzni să meargă în București la un necunoscut în casă? Tot Dumnezeu a scos-o în calea mea, pe draga mea Jana, și nimeni nu s-a așezat pe scaunul lângă mine până a venit dânsa. Și prin grija lui Dumnezeu am ajuns azi să fiu bine și mi-a dispărut nodulul albastru ce-l aveam la sân și sânul s-a muiat și nu mai am aceleași dureri. E adevărat, am ținut exact cum mi-a spus Jana. Pentru toate acestea, mulțumesc din tot sufletul lui Dumnezeu și dragii mele Jana. Te pupăm toată familia Ardeleanu. A fost o mărturie? Și dacă mai spun una, cu maligne în țesut. Da. Oh, dar nu mai e timp. Nu, este timp, dar este timp. Începem oficial ora de rugăciune. Așa, și stați acolo, că avem nevoie de dumneavoastră să povestiți în continuare. Zic că suntem toți aici, că fiecare din noi am trecut prin câte o snoavă de asta, că ne-a iertat Dumnezeu, ne-a ajutat Dumnezeu. Eu cel puțin așa am pățit și m-a ajutat Dumnezeu să trăiesc până acum, că eram mor de mult. Poate fiecare din noi am trecut prin treaba asta, bine ați venit, pacea Domnului. Și numai în momentele astea ne aducem aminte că de fapt există un Dumnezeu care stă lângă noi, prin îngerii Lui păzitori, prin Duhul Său cel Sfânt care ne păzește, ne ocrotește, numai noi să vrem să intrăm în legătură, așa cum spunea Tanti Jana, să intrăm în legătură cu El. Dar noi ne facem că nu-L vedem, nu-L observăm. Nu se face. Nu, am mai zis și eu, parcă nu știu de ce, am zis că asta e chestiune care ține de credință și aici trebuie să facem niște eforturi ca să avem mai multă credință.